Bună să trebuie să vedem, ne sunt Cristocorex. Bună. Pinguinul. Bună. Eu sunt pinguin. Taci. Nu a fost. Sunt dragon albastru, el e pinguinul albastru. Da, ok. Hai mă, stai cu minte. Da, pe dificultatea. Braza mineră, a zis? N-a zis? Ba da, ai zis. Ba, cred că n-ai zis. Aici facem case diferite sau... Vedem noi, nu? Ce să-mi găsesc și eu aici? Ciupie. Ciuperci? A, da chiar, hai să le luăm, că sunt bune. Dar nu cade nimic. Acum cade. Una, două, Tu ia roșii și iau astea. gri. Da. Tu e cu boal. Iau ciuperci. 4. N-a căzut. 5, 7. Mamă, deci mă sui pe copac. Eu nu mă sui. Cam. De ce? Ha, gata, mă sui pe copac. Asta uite-te tu, unde e sus. Am 9. Eu nici de atâta, mă. Bă, asta nu e bună. Eu sparg și nu mă dă nimic. Bă, trebuie să dea. Doar 3 m-a dat. Da, dar sparge mai mult. Sau sunt prin copaci. Unele. Asta sparg toți. Care? Ia eu. Că te dă un pic, că mie. Mi-a de una. Deja 17. Bun. Îți face 2. Bă, asta cade una, Îți mai, de două. uite una aici. Nu ia. Uite, 2, un copac acolo. Deja 10. Tu cât ai? Eu? Ai 11, 13 chiar. Am 17. Și ne trebuie egalitate. Să putem face mai multe ciuperci. Mai multe Adică, supe. da. Dar fă și tu. Bă, dar de unde să găsim vezi. și noi... Uite după ea, băi. De unde găsim și noi, Alex? Vaci de alea. A, dar le-am într-un spawner sau ceva gen... într-un biom de ciuperci de-astea ca aici, dar nu se găsesc foarte rar de alea. Da, am văzut să iau și eu unul. Da, o îmblânzeam, adică o puneam în graj și când ne era foame, bang, repede. Mâncam din stare. Da. Nu mă căutăm ciuperci peste tot. Da, asta. Eu tu cabel, eu strâng chestii pe aici, poate avem nevoie. Și ce mâncare ai, o mănânci. Adică noi supraviețuim aici. Ca în The Forest. Adică mănâncă că și am cărniță, dar nu mânca sopili. Mă rog, poți să le mănânci. Bă, dar nu găsim și noi, frate, dar fă și tu o sabie, sau fac eu? Fă tot, tu ai zis altceva. Adică zic cărbune. Da. Așa. Stai să fac... Bă, unii crafting table-ul? Am lăsat eu undeva. Ai făcut un crafting? Da, Hai de uite. aici. Eram gata să fac și eu un... Dar nu mai fac, gata. Care avem. Adică de ce să Bă, irosim ia mâncare și eu fac cu sabie pentru tine de cabă. E spate. Vreau să o dată tot carbonul. Avem 14 cărbuni. Da. Cât level ai? Niciunul. I-am... Știu că ai tu mult. Unu. Unu. Da. Vă faci noapte. Și ce faci noapte? Lasă cum mâncarea de la zombie e bună. Adică, bă, frate, avem ceva mâncare. Da, hai să plecăm. Unde? Ne ajunge aici. Eu cu tână copul, Bă, stai un pic, am văzut un porc, ceva de mâncare. Eu n-am nimica.
Asta e că... Uite, Nu mai pot să alerg. Uite, am găsit niște ciuperci pe acolo. Uite-mi puii mei. Mă duc la ciuperci. Dacă vezi, e acolo. Dar mi-e foame, frate. Nu știu cum tu trăiești. Am găsit deșert. Da? E bun că poate găsim... Zahăr. Zahăr. Da, poți să-l mănânci pe ăla. Cu ce? Zahărul poți să-l mănânci. Sigur? Da. Dai departe. Nu se recoleacă dacă mergi. Eu știam că merge pe Minecraft. Pe Am ce? uitat crafting-ul. La mine. L-a luat? Gata! Cât ai? E puii mei! Îmi ia și picioaca în tine. Pune cu cap de... Așa. Bă, nu am mâncat. Ce m-a speriat, doamne? Ai de mâncare? Nu. Hai să pune tu crafting-ul să facem o... Supițe. Da. Nu. Așa. De Ia. un mare. Nu știi? Când ne ajunge 28. Eu am 17, deci e bine. Fac rost de lemn. Gata am. Ai mult cabal? Am 11. Poate mă dai și mie dacă vrei. Pentru ce? Să fac o unealtă topor ca să facem... Mamă! Hai că... Am făcut o pot. Ia. Vrei toporul? Da, da, da. Spargem astea că poate... Îmi cade un... Eu am Uite că deja ne-a una. căzut un Mă duc la puiete. zahărul ăla. Mă duc la Aici zahăr. stăm? Bă, dar face barcă, mă, deșteptule. Acum las-mă după aia. Bă, dar mergi mai repede cu barca. Vrei să fac eu una? Să vin după tine? Nu. Imediat te duc acolo. Gata. E bună una de folos. E zahăr. Uite, am găsit niște ciuperci. Ok. Roșii ale după alea. Toate le iei dacă... Asta. Bă, roșii vă cade din start. Nu cade din start. Te cade, da. Cele alea cade 100 de ani. Da, e mai greu cad. Ne trebuie mai multe supe. Da. De Ca să ciuperci. facem o mâncare. Bă, dar poți să faci supe de... Morcov? Morcov, da. Avem 10, mă trebuie 10. Pui. Au. Unde ești, mă? Mor. Ascunde-te jos, sapă. Îl văd. Mamă, am tână corda. Mama, am mai rămas cu Te-a una. văzut. Țiganule. Level și chestii. Bă, aș face o Bă, scară. dă supă, repede, că mor. Păi aia genul fițar, pe aia genul mătii, că mor, Cristi! Du-te în apă. Poți să te bați cu amândoi? L-am omorât, ajutor, Cristi! Din cap, cu târnășcopul. Dacă nu se spalgi. Bă, aici fac scară repede. Dă repede de mâncare, că dacă mai dăm unul în mine... E acolo în spate. Și eu am nici o viață. Ia astea. Ai lemn, dă-mi lemn. Lemn, bagă nitro, bagă. Ai sau ce faci? Ai lemn? Nu. Ești de asta. Mamă, aproape.
Pe Mai aproape. trebuie. Bagă tot. Mai am câteva inimi. Mai și dau. Hai sus! Liniștit. Gata, mă, sunt sus. Prima noapte stăm sus. Gata, hai sus repede că vin țiganii. Ia pământ. Repede. Hop. Uite un zombie acolo. Vine și Gripperul. Normal. Așa e la noi. Oh, pot să fac super. De ce ai dat în mine? Păi Cristi, zi-mă de ce ai dat în mine? Am vrut să pun tolța. Deci nu m-ai văzut? Ba da, negreșeală. Hai că... Așa poți să iei itemele? Nu, bă, Gripper. zombie. Pot. Bă, pe bune. Vezi că vin țiganii, hai ajută-mă să Am ne dat fără mult. Repede. Repede. Pe noaptea asta. Ia toate itemele. Bă, toate ia. Ce n-a peste tot cauți. Tot. Fu, hai. Dacă nu mă găsesc sabia, nu contează, hai. Stai să sus. Sau minezele. Trebuie cabă. Hai, dai cu zombie acum. Cristi. Acum asta e. Că stau rău. Să pun înapoi. Ce-și mai închide aici? Am găsit o peșteră. Bă, rău, te găsim, mă. Am găsit unde să stăm și noi în peșteră. Hai să stăm în peșteră chiar. Nu-i bună peștera. Vine 100 de oameni acum. Vin 3000 de zombarui. Hai sus. Păi dai cum opi. Acum. Așa. Fac un ce super și pentru tine și pentru mine. Așa. Gata. Așa, iau pe astea. Deja am 9. Mă trebuie încă una. Una mă trebuie. Una singură. Una singură mă trebuie. De care? De asta. Stai. Hai repede, hai. Cade. 11! Nu! Mai spargi și pe aia. Hai. Vin sus. Hai să facem zi. Hai să ne facem o sabie repede. Uite un pic! Nu mai da, zi, dă-te. Ia mă. De caprioare. Hai zi, Pokémon. Ce dai pe mine? O faci acum dimineața? Da, s-a făcut deja. Nu e ok pentru că avem itemele aici. Și ne mutăm. De aici nu e bun loc. Bă, vine cu acestea supere astea de sus. Alex. Nu am prieten cu un zombie. Hai mă, vine sus. De ce? Încheie episodul. De ce? E 14. Și mai am la 15 și mai am loc să postez. Ok. Cât a fost să nu uitați, dați un like, să subscribe. Eu sunt Cristi. Cu Alex. În spatele tău. Pa!